Bună ziua! Astăzi o să discutăm despre funcțiile lambda și o să intrăm puțin în conceptele de liste și de tuple. Funcțiile lambda o să fie mai încolo funcționale tot în cadrul acestui curs, când vom discuta despre ce implică o parte de programare funcțională în Python. Bun, să intrăm un pic în funcțiile lambda. Ca să dăm o explicație cât mai simplă, o funcție lambda este o funcție care nu are niciun nume. În general, este foarte util atunci când e nevoie ca să avem o formă de usability. Deci, de exemplu, am un vector pe care îl sortez și trebuie să specific cum vreau să se facă compararea elementelor. Atunci, ca să nu fac o funcție pe care să o dau prin callback, e mult mai simplu ca acolo unde scriu eu și sortarea să scriu foarte rapid o funcție lambda. Da? Bun. Cum funcționează o funcție lambda? Păi se folosește cuvântul cheie lambda, urmată de o listă de parametri, urmată de două puncte și de rezultatul, o expresie matematică care se traduce prin rezultatul lor. Și avem jos mai două exemple. Cum am putea să scriu o funcție care face adunarea și aveți acel addition x plus y, return x plus y și cum poate să fie folosită și cum am putea să facem exact același lucru printr-un lambda. Deci, să scriem addition egal lambda de xy, care returnează pe acel x plus y. Bun. Acum, ce este important de înțeles aici este că binding-ul, deci legătura dintre acea funcție și partea de parametri, respectiv tot contextul de execuție, se face la runtime. Ceea ce înseamnă că e posibil să facem o funcție care la rândul ei returnează un lambda care este creat la runtime. Asta e un lucru foarte interesant, pentru că, de exemplu, uitați, putem să ne creăm niște lambda-uri care deja o să stocheze în cadrul acelei funcții acel parametru n pe care îl dăm în create divisible check function. Și, practic, mi-am făcut două funcții folosind o altă funcție. O funcție care mi asigură împărțirea prin 2 și una care mi asigură împărțirea prin 7. Și vedeți acest lucru. Da? Deci o funcție care returnează un alt lucru. Bun, în general, tipul ăsta de programare sau tipul ăsta de returnare a unui lambda se mai numește și closure. O să vedeți mai încolo exact cum se pot folosi lambda-urile când discutăm mai multe despre liste și tuple. Bun, și că tot veni vorba de chestia asta, practic listele și tuplele fac parte din o serie de containere care o să le spunem așa generic secvențe, în sensul că practic reprezintă vectori de elemente, dar nu neapărat vectori, o să explicăm vectori sau structuri de date în care sunt ținute mai multe elemente care nu trebuie să fie de același fel. Asta era oarecum o chestie la care ne puteam aștepta din perspectiva limbajului Python, pentru că oricum neavând tipuri de date, atunci elementele dintr-o listă sau vector nu sunt de același fel. Bun, sunt două. Lista, care este formată din mai multe elemente, dar este un vector mutabil în sensul că poate să fie și schimbat. Numărul de elemente în acel vector se poate schimba, se pot șterge elemente și așa mai departe. Și mai este tupla, care este foarte similară cu lista, dar are un număr constant de elemente care nu pot să fie schimbate. Toate acestea, și listele și tuplele, se pot inițializa una din cealaltă. Și haideți să vedem acum niște forme foarte simple. În partea de sus vedem cum putem să creăm o listă. Cel mai simplu este să folosim cuvântul cheie list sau o tuplă și folosim cuvântul cheie tuple. Și o să scriem list, paranteză rotundă sau nu, sau tuple. Bun. Cum se pot face niște liste fără să folosim acest cuvânt cheie? Se pot folosi parantezele pătrate. Deci orice secvență de valori separate prin virgulă care este pusă între niște paranteze pătrate se numește o listă. Iar orice secvență de valori numerice sau șiruri sau orice altceva, dar care sunt puse între niște paranteze rotunde, se numește tuplă. Bun. Dacă vă uitați aici, o să vedeți că sunt mai multe forme. De exemplu, x egal paranteză paranteză pătrată deschisă, paranteză pătrată închisă este o listă goală. Al treilea exemplu, listă egal 10,20, în ghilimele test. Asta între niște paranteze pătrate este o listă cu 3 elemente. Și evident, și aici o să vedeți că există niște operații similare cu stringuri. De exemplu, dacă ne uităm mai jos unde avem x egal în paranteză pătrată 1,2 înmulțit cu 5, este practic o listă care conține 10 elemente. 1 urmat de 2, urmat iarăși de 1, urmat de 2, până când ies în total 10 elemente. Bun.
Un alt lucru care este foarte important aici este că există o formă de structurare sau de unpack al unor liste. În sensul că dacă avem o listă cu mai multe elemente, putem să scriem 1, 2, 3, atâtea elemente atâtea variabile câte există într-o listă și să se facă automat copia lor. De exemplu de mai jos în care scriem x, y egal cu paranteză pătrată 1, 2, se înțelege că x va primi valoarea 1 și y va primi valoarea 2. La tuple, situația este similară. Există totuși o serie de observații aici. Se pot crea tuple și dacă nu se pun parantezele rotunde. Acum, în general, nu este recomandat să se facă chestia asta pentru că pot apărea niște probleme. Și dacă ne uităm la penultimul exemplu în care am scris 1,2 ori 5, acolo nu o să se înțeleagă că e 1,2 de mai multe ori, ci o să se înțeleagă 1,2 ori 5 care se evaluează, adică e 1,10. Deci atenție la aceste lucruri. Bun. Elementele din listă pot să fie accesate într-un mod foarte similar cu ceea ce s-a făcut și la șiruri. Adică prin indexare, indexarea începând de la 0. Evident, este și suportul acela în care minus 1 înseamnă ultimul element din listă, minus 2 înseamnă penultimul și așa mai departe. Și tot sistemul de splicing, adică x de 2 puncte 3 înseamnă primele 3 elemente din listă, x de 3 2 puncte începând de la elementul al treilea până la final, x de 1 2 puncte 3 sau 1 2 puncte minus 3, la fel, se referă la anumite intervale din listă. Da? Și evident, același lucru funcționează și cu tuplele. Adică dacă ai o listă sau o tuplă, toate aceste reguli prin care se pot extrage subsecvențe, subtuple sau subliste din ele, funcționează într-un mod similar cu ceea ce am făcut la stringuri. Bun. Acum, ce se mai poate face este așa, se pot folosi tuplele și listele ca să se facă conversii între ele. Adică dacă ne uităm la primul exemplu, dacă primul exemplu x este o listă, o tuplă, putem să scriem y egal list de x și se înțelege că y va deveni o listă care are exact aceleași elemente ca și tupla. Sau invers, dacă x este o listă, putem să scriem y egal tuple de x și atunci evident y va fi o tuplă care conține aceste valori. Asta în general este utilă dacă vrem ca să concatenăm, să spunem, nu dacă vrem să concatenăm, dacă vrem să convertim dintr-o listă în tuplă, eventual, de obicei mai invers, dacă avem o tuplă și vrem să o convertim în listă ca să putem să modificăm sau să adăugăm alte elemente. Bun. Referitor la operații. Se pot face operații între două tuple, de exemplu se pot concatena două tuple și o să dea tot o tuplă, se pot concatena două liste și o să dea o listă, dar nu se poate concatena o listă cu o tuplă. Deci în acest caz veți primi o eroare. Bun. În general, tuplele sunt foarte utile atunci când dorești ca să returnezi mai multe valori dintr-o funcție. De altfel, ăsta este și un use case care este foarte des întâlnit. Asta e și o chestie care face cumva Python-ul să fie ușor diferit față de limbajele C-like, în care de obicei soluția când vrei să returnezi ceva diferit este să mai pui niște variabile ca referință, ca parametri și în ele să scrii rezultatele. Acum nu este singura soluție, sunt cel mult pe standardele noi, de exemplu de C++ din 2020, sunt niște modalități prin care se pot face niște chestii similare, dar aici este foarte naturală cu limbajul. Și ne uităm la o funcție care calculează atât suma cât și produsul pentru o listă de numere. Și cel mai important aici, exemplul seamănă cu cel din cursul precedent, în care se calcula suma. Acum am adăugat și partea de înmulțire ca să calculeze și produsul, dar uitați-vă la final. La final scrie return în paranteză s,p și atunci practic îi spun că funcția asta îmi returnează o tuplă care conține două numere. Acum, pentru că există acea destructurare prin care dintr-o tuplă se pot obține niște valori, putem să scriem o chestie de genul sumă, produs egal compute sum and product de 1, 2, 3, 4, 5. Ce se întâmplă în spate este se evaluează funcția dă o tuplă și apoi există posibilitatea ca să pui două valori egal cu două valori dintr-o tuplă și se copie fiecare în parte. Bun. De asemenea, tuplele, dar și listele pot să fie folosite ca să creeze matrici. Acum nu este poate foarte corect termenul de matrice, pentru că mai degrabă este o listă de liste sau o listă de tuple sau deci o descrie în formatul ăsta. Și ca să înțelegeți din ce cauză spun acest lucru, haideți să ne uităm la al treilea exemplu, cel în care x este egal cu
o matrice, dar în care pe primul rând are 3 elemente, 1, 2, 3, pe al doilea are alte 3 elemente, 4, 5, 6, dar pe al treilea rând are doar 2, 7, 8 și pe al patrulea are 9, 10, 11, 12. Acum, din tot ce știm noi de la matricile CEMUL, de la limbajele C-like, numărul de coloane și de rânduri eu reprezintă o constantă, adică nu poți să ai coloane cu mai puține sau rânduri cu mai puține elemente. Da? Însă, cumva, pe partea de în Python la liste și la tuple, acest lucru se poate, dar atenție, matrice este poate așa o forțare a termenului, în sensul că mai corect este să spunem o listă de liste. Bun. Și acum, dacă mai țineți minte, noi când am discutat despre limbajul Python și despre cuvintele cheie în cursul precedent, am spus că for-ul o să-l discutăm mai degrabă mai mult la partea de liste. Din ce cauză? Pentru că for-ul poate să fie utilizat ca să iterezi prin toate elementele unei liste. Și evident, la fel funcționează și pentru o tuplă. Și dacă vă uitați, aveți aici două exemple prin care variabla i iterează prin lista care conține elementele 1, 2, 3, 4, 5 și le afișează. De asemenea, acel cuvânt cheie len, care puteam să-l folosim la șirul de caractere ca să aflăm numărul de caractere, se poate folosi și aici ca să aflăm câte elemente se găsesc într-o listă, respectiv într-o tuplă. Și vedem exemplul de mai jos. Bun. Acum, dacă tot discutăm despre partea asta cu enumeratul elementelor dintr-o listă, în general, de foarte multe ori, se dorește să știi și indexul acelui element. Adică eu pot să le enumăr pe toate, dar acel for simplu nu îmi dă și indexul al câtele elemente este. Sunt două soluții aici. Una este să folosim acest cuvânt cheie enumerate, să-i dăm lista și enumerate îmi returnează o tuplă care îmi spune indexul și valoarea. Da? Și vedeți aici primul exemplu. Sau evident o soluție mai mai C-like, să spunem așa, sau care se apropie mai degrabă de programarea specifică altor limbaje, să facem o variabilă externă și pe care să o incrementăm de fiecare dată. Cele două, ambele rezultate funcționează la fel și returnează același lucru. Ce se mai poate întâmpla? Mai sunt anumite cazuri în care poate se dorește indexul, dar nu se dorește neapărat indexul să fie de la 0, cum este defaultul într-o listă. Adică primul element este cel cu indexul 0, urmează cel cu indexul 1 și așa mai departe. Pentru cazul ăsta, când se folosește funcția enumerate, se mai poate da încă o valoare. Vedeți cum este aici 2 și practic primul element va avea indexul 2, următorul va avea indexul 3, următorul indexul 4 și așa mai departe. Și vedeți aici o utilizare pentru un astfel de caz. Bun. Ce este acum partea de programare funcțională? Partea de programare funcțională este o metodă prin care o listă se poate crea, explicându-i regula prin care se populează, să spunem, itemii din acea listă. Și hai să luăm primul exemplu. Ați văzut așa că x este egal cu, am deschis paranteză pătrată, deci e vorba de o listă, iar regula este următoarea. Este valoarea lui i pentru fiecare i din intervalul 1-10. Atunci, dacă nu vreau eu ca să fac o listă în care să scriu 1,2,3,4 și așa mai departe, pot să scriu așa ceva. Acum, în momentul în care este suportat o astfel de formă de a descrie o listă, atunci putem foarte simplu să explicăm și cum putem să obținem o astfel de listă cu să spunem, anumite condiții. Și ne uităm la exemplu al doilea, în care spunem așa că lista X este fiecare element I pentru I în intervalul 1-100 cu proprietatea că I modulo 23 este 0, adică toate elementele lui I care se împart exact prin 23 și vedeți rezultatul. Iar parametrizarea se poate schimba și în partea cealaltă, adică nu trebuie să spun neapărat I pentru fiecare i de la intervalul x, y, ci se poate spune și i înmulțit cu i pentru fiecare i de la 1 la 6. Și atunci o să obțin puterele 1 la puterea 1, 2 la puterea 2, 1 ori 1, 2 ori 2, 3 ori 3 și așa mai departe. Bun. Mai mult, un alt lucru așa mai interesant este că se pot combina astfel de lucruri. Adică putem să creăm o listă care fiecare element din listă să fie o altă listă cu două elemente
cu următoarele proprietăți. Că primul element este din intervalul 1-10, al doilea element este din intervalul 1-10 și suma celor două elemente modulo 7 este 0. Da? Și dacă vă uitați, vedeți cam ce listă îmi generează. Da? Evident, chiar dacă eu am spus că vreau o listă, pentru că am pus ceea ce vreau să pun în listă este paranteză pătrată de x, y, la fel de bine pot să scriu și paranteză rotundă x, y și o să-mi populeze acea listă numai că cu tuple. Bun. Și dacă vrem să mergem și mai departe, putem să ne gândim cum am popula o listă doar cu numere prime, folosind o astfel de tip de formatare. Și ideea este foarte simplă. Dacă, de exemplu, vrem să punem toate numerele prime care sunt mai mici decât 100, deci vrem să-l punem pe x pentru fiecare x din intervalul 2-100 și acum trebuie să punem o condiție care să reflecte faptul că acel număr x este prim. Acum, putem considera că un număr este prim dacă nu are niciun divizor pe intervalul 2, jumătatea acelui număr plus 1. Bun. Cum putem să vedem câți divizori are pe acel interval? Păi putem să punem într-o altă listă și să vedem dacă funcția len de acea listă este 0 sau nu. Iar ca să punem pe o altă listă, putem să folosim încă o dată partea de programare funcțională. Și aici vine condiția if. Avem acel if len și acum am spus așa, y pentru fiecare y din intervalul 2, jumătatea acelui număr plus 1, pentru care x modulul y este 0. Și apoi, evident, condiția că len de lista respectivă să fie 0 și dacă vă uitați ceea ce se întâmplă, practic se adaugă fiecare element număr prim în această listă. Chiar dacă programarea asta funcțională și felul ăsta de a popula o astfel de listă este foarte interesant și practic se poate scrie în puține rânduri, nu este foarte eficient. Arată bine, e să zicem relativ ușor de înțeles, dar dacă doriți ceva care să meargă și rapid, încercați să vă gândiți să scrieți un cod care este mult mai eficient. De exemplu, în acest caz, gândiți-vă că orice program normal care ar verifica dacă un număr este prim sau nu, după primul divizor pe care l-a găsit, s-ar opri. Aici, practic, s-ar căuta toți divizorii, apoi s-ar vedea dacă numărul total de divizori găsiți este mai mare decât este diferit de 0, s-ar crea liste pentru fiecare și așa mai departe. Deci, e o formă prin care se poate scrie major, dar nu este neapărat o formă prin care avem o performanță bună la obținerea acestor liste. Bun. Acum, punctual pentru cazul listelor, aici se pot și adăuga anumite elemente. Și sunt două modalități, folosind niște metode ale listelor, cum ar fi metoda append și extend, sau folosind operatorul plus egal. Și haideți să vedem niște exemple foarte simple. De exemplu, am început așa, x egal o listă care conține 3 numere, 1, 2, 3, 4. x.append de 4 mi-l adaugă pe 4 în listă. X plus egal și orice adaug trebuie să fie tot o listă, paranteză pătrată 5, mi-l adăugat pe 5. X plus egal 6,7 mi-l adăugat pe 6,7. X plus egal 8,9,10 mi-l adaugă pe 8,9,10. Și aici probabil o să fie și o primă întrebare, dar 8,9,10 e o tuplă. De ce funcționează? Atenție, ce am spus este că nu se poate aduna o listă cu o tuplă, nu că operatorul plus egal nu merge. Problema e în felul următor. Dacă adun o listă cu o tuplă, adică fac un plus între ele, nu știu rezultatul ce poate să fie, că poate să fie și listă și tuplă. Când fac plus egal știu sigur că rezultatul este o listă. Practic adaug ceva la o listă deja existentă și atunci acest lucru funcționează. Bun. Evident, se pot adăuga și niște lucruri la final, cum este acest caz. X de len de x2 punct egal cu 11, dar se poate și a face o formă, adăuga niște chestii prin extindere. Extend, practic, primește o tuplă. Deci append primește o valoare, iar extend primește o altă listă și lista respectivă o adaug, o listă sau o tuplă. Bun. Ce alte funcții mai avem? Există funcția insert, prin care se poate însera un element pe o anumită poziție. Și haideți să vedem câteva exemple. X egal 1, 2, 3, o listă. X.insert 1 în ghilimele A spune așa, inserează pe poziția 1. Atenție, pentru că listele
încep de la indexul 0, poziția 1 este a doua poziție. Deci, practic, o să se insereze înaintea lui 2. Și vedeți aici rezultatul. X.insert minus înseamnă înserează înaintea ultimului, nu după ultimul, ci înaintea ultimului și vedeți că acest B se pune înaintea lui 3 și dacă chiar vreți să înserați, la final trebuie să scrieți insert de len de X, ca să fie clar că vă referiți la final. Bun. Acum, ce se mai pot face? O formă similară de înserare, dar care poate este un pic și mai flexibilă, se poate face folosind acest operator două puncte. Cred că oarecum este evident, dacă fac o listă și folosesc operatorul de indexare, deci paranteză pătrată, pot să modific elemente din ea. De exemplu, în cazul de față, x egal 1, 2, 3, 4, 5, x egal cu 20, practic îl înlocuiește pe 3 cu 20. Însă, ce pot să fac este să mă folosesc de acest operator ca să înlocuiesc inclusiv o sublistă din lista respectivă pe care o descriu prin operator. De exemplu, x de paranteză pătrată 3, 2 puncte înseamnă că de la indexul al treilea, care practic înseamnă al patrulea element până la final, tot ce acolo șterg și înlocuiesc cu lista pe care am dat-o eu, A, B, C. Dacă scriu x de 2 puncte 4, înseamnă că de la început până la al patrulea șterg totul, adică practic primele 4 elemente și înlocuiesc doar cu o listă care conține 10. Și în mod similar și pe mijloc, dacă vreau să folosesc un interval, vedeți exemplu cu x 1 și 3. Bun. Dacă vreau să șterg un element dintr-o listă, există și aici o metodă, este metoda remove. Cum funcționează acest lucru? Trebuie să-i dați o valoare care există în listă. Deci dacă scriu x.remove de 1, o să-mi șteargă primul element cu acea valoare. Evident, pot să fie mai multe, dar o să-mi șteargă pe primul. Și vedeți și cazul cu x.remove 100, asta o să-mi dea o eroare, o să-mi dea nicio excepție, pentru că 100 nu se găsește în lista respectivă. De ce este important cazul respectiv? Pentru că cazul respectiv îmi șterge un element cu o anumită valoare. Dacă vreau să șterg un element de pe o anumită poziție și important să nu se înțeleagă, pot folosi cuvântul cheie del. Și aici vedem o chestie destul de simplu. Dacă, de exemplu, am spus x egal cu 1, 2, 3, 4, 5 și scriem del x de 2, atunci o să-mi șteargă al treilea element, da? Adică pe 3. Del x de minus 1 o să-mi șteargă pe ultimul, del x de 0 pe primul, del x de un număr foarte mare o să-mi dea o eroare pentru că nu există. Și evident, del funcționează și pentru partea de splice, adică dacă folosim între paranteze pătrate acel două puncte și vedeți niște exemple aici. De exemplu, cum este del x de 4, 2 puncte, înseamnă de la poziția 4 până la final, sau del de x de 2 puncte 2 înseamnă de la început până la poziția 2. Bun. Acum, pentru că lista până la urmă conține foarte multe elemente, ea conține și niște metode care se apropie, să spunem, mai mult de partea de stack sau de coadă. Și haideți să vedem niște exemple. Prima este pop. Da? Pop poate să fie folosită ca să-mi scoată un element de pe o poziție pe care vreau eu, adică nu este chiar acel pop din stack, dar poate să fie folosit pentru acest lucru. Da, se poate folosi și fără niciun parametru. Bun. Și haideți să ne uităm la un exemplu ca să vedeți despre ce este vorba. Îl facem pe x să aibă 5 elemente, 1, 2, 3, 4, 5. Și în momentul în care scriem așa x egal pop de 2, practic îi spunem vrem să ștergem elementul de la indexul 2. Elementul de la indexul 2, în condițiile în care indexul de început este 0, este al treilea element. Și atunci, practic, în y o să-mi pună valoarea lui x de 2, care este 3, și apoi x de 2 este șters. Și atunci x o să devină 1, 2, 4, 5, y este 3. Evident, pop de 0 o să mi-l scoată pe primul, și atunci vedeți acest caz, x devine 2, 4, 5, y cu 1. Pop de minus 1 mi-l scoate pe ultimul, x devine 2, 4. Din ce cauză am pus aceste cazuri, 0 și minus 1? Pentru că astea pot să fie destul de utile dacă vrem să simulăm o coadă sau o stivă. x.pop tot timpul mi-l scoate pe ultimul. Da? Iar dacă dăm un index invalid o să-mi dea eroare, adică x.pop de 1000 o să-mi dea eroare. Bun. Cum se mai pot șterge complet toate elementele dintr-o listă? În Python 3 este o metodă, se numește clear, deci x.clear mi-a șters toate.
Evident, funcționează și cu cuvântul cheie del, putem să scriem și del, x, paranteză pătrată, 2 puncte. Asta înseamnă ca și cum toate elementele de la primul până la ultimul. Și în felul ăsta ele pot să fie șterse. Bun. Acum, trebuie să înțelegem un lucru referitor la liste, pentru că ăsta este un lucru foarte important. Listele se transferă prin pointer, printr-o referință, ceea ce înseamnă că dacă eu transfer o listă într-o altă listă, de fapt am transferat acea referință. Și o să explicăm mult mai clar pe primul exemplu. Am creat o listă X care conține 1, 2, 3. Apoi facem o variabilă Y care îl scriem clar, Y egal cu X. Acum, ce trebuie să se înțeleagă aici este că Y, de fapt, o să fie un pointer care punctează la lista dată de X. De fapt, și Y și X sunt niște pointeri. Ceea ce înseamnă că în momentul în care eu scriu y.append de 10, acel 10 se adaugă la lista la care punctează și X și Y. Și atunci, practic, după execuția acestui program, și X și Y poartă aceeași valoare. Dacă vreau ca să transfer o valoare făcând o copie, atunci chiar e bine să-i scriu Y egal list de X, ca să știe să-i fac o copie. Și atunci X își păstrează valoarea, iar Y este o copie a acelui element. Foarte important aceste distincții. Bun. Evident, pe lângă forma respectivă, în Python 3 mai există și o funcție, se numește copy, care practic face o copie a acelei liste și vedeți un exemplu. Și mai există și formatul, cum v-am spus, X de paranteză pătrată 2 puncte, se referă la toate și atunci există și soluția să scrii B egal, în loc de B egal cu X, să scrii B egal de X de paranteză pătrată 2 puncte, care îți creează o sublistă care se copie în B. Da? Deci există și modalitatea asta. Și pentru că am pus acolo 2 puncte, înseamnă toate elementele. Bun. Haideți să vedem acum cum putem să găsim un element pentru o anumită poziție. Ok, deci o să scriem ceva de genul următor. X egal cu, și am dat o listă A, B, C, D. Și dacă scriu x.index de în ghilimele C, da? O să îmi returneze poziția 2, indexul 2, pentru că este al treilea element din listă. Da? Dacă scriu în schimb y egal x.index de y, asta o să-mi arunce o excepție pentru că nu există acel y în listă. Evident, există și acest operator in, care poate să fie folosit ca să validați dacă ceva există sau nu există într-o listă. Atenție, în cazul listelor se va face totuși liniar, deci folosiți-l cu atenție acest operator, chiar dacă e ușor de folosit, poate să aibă impact de performanță la listele mari. Bun. Ce alte funcții mai sunt care pot să fie destul de ușor de utilizat? Una este count, prin care se pot număra toate elementele dintr-o listă care sunt egale cu unul dat. Da? Și vedeți aici un prim exemplu. Dacă nu există niciun element din listă care e egal cu acela, se va returna 0. Și mai există și funcția reverse, care practic îți permite să faci o chestie inversă. Pentru o listă dată să îți pună elementele în ordine inversă din lista respectivă. Bun. Și acum ajungem la practic acea funcție care este mult mai interesantă, cea de sortare. Până la urmă, de cele mai multe ori când ai o listă, ceea ce o să-ți dorești o să fie să o sortezi într-o formă sau în alta. Bun, hai să discutăm un pic despre ce implică sortarea asta aici. Apropo, referitor la sortare, forma este în felul următor. Deci se apelează funcția sort, care are doi parametri. Una este cheia, după care se sortează, și una dacă vrem să sortăm, hai să spunem așa, într-o formă ascendentă sau descendentă. Acel reverse înseamnă că vrem să inversăm sau nu rezultatul de la sortare. Ce mai trebuie spus acum este că începând cu versiunea 3.7.4 s-a adăugat un algoritm nou de sortare și atunci rezultatele ca formă de sortare s-ar putea să difere de la versiune de Python la versiune de Python. Bun. Ce-i cu acea cheie? Forma prin care funcționează Python, o mare majoritate, e un pic, spunem așa, diferită față de cum sunteți poate obișnuiți voi ca să faceți o sortare. De obicei, o sortare implică o funcție callback care primește două elemente, eventual un context sau niște parametri și îți returnează o relație între ele, de genul, dacă îți returnează 1, înseamnă că primul e mai mare decât al doilea, îți returnează -1, primul e mai mic decât al doilea, îți returnează 0, sunt egale.
această relație nu se referă strict la valori numerice, ci la o formă de relație pe care ți-o descrii tu în acea funcție. În Python treaba funcționează un picuț altfel. Pentru fiecare element primit se dă o funcție care returnează un hash, o valoare comparabilă care se obține din acel element. Cea mai simplă formă este dacă dai un număr, poți să returnezi chiar acel număr și asta este tot. După care acea valoare care e comparabilă, aia este comparată cu altă valoare și dacă este mai mare se face interschimbarea sau mai mică se face interschimbarea, dacă sunt egale, nu. Bun. Haideți să înțelegem un pic ce implică chestia asta. Prima dată facem așa, x egal 2, 1, 4, 3, 5. x.sort. Evident mi le pune în ordine. Dacă scriu x.sort reverse egal true, aici o să le pun în ordine descrescătoare. Hai să ne uităm la o funcție în care folosim un key și aici vedem și prima dată o formă de utilizare pentru un lambda. x.sort și spunem așa că cheia este lambda care primește un i și returnează i supra 3. Acest lambda este o funcție care pentru fiecare element din vector o să primească acel element, o să returneze o valoare comparabilă care, da, întâmplător în cazul de față este chiar acel element modulo 3 și o să compare acele valori comparabile. Și acum, poate că felul în care arată x la final, adică 3, 4, 1, 2, 5, este ciudat. Hai să ne uităm un picuț. 3 modulo 3 face 0. Deci, practic, acel număr din secvența respectivă care se împărțea exact la 3, pentru că funcția key îmi returna chiar 3, ăla mi l-a pus în față. 4 modulo 3 face 1. 1 modulo 3 face tot 1. Deci, practic, dacă ne gândim la cum arată ceea ce a rezultat ca asortare, vedem că chiar le-a pus în ordine. 2 modulo 3 face 2, iar 5 modulo 3 face tot 2. Deci acel 3, 4, 1, 2, 5 de fapt este o reflexie a ordinii în care au fost puse funcția lambda de i, adică 0, 1, 1, 2, 2. Și evident, de exemplu următor, care nu face altceva decât să mi le pună în ordine inversă. Bun. Ce funcții mai există pentru liste? Funcții care sunt uneori foarte utile. O funcție este map. Practic, ce face map? Map o să îmi itereze prin fiecare element din listă și o să îmi aplice o funcție lambda pe acel element. Practic, este o metodă prin care primim o listă, iterăm, luăm pe rând fiecare element din listă, aplicăm o funcție pe acel element care îmi dă o altă valoare și valoarea obținută o punem într-o altă listă. Și mai să ne uităm aici, de exemplu, y egal list de map cu această funcție lambda element care îmi returnează elementul element și x, spune așa, o să iterăm prin x, pentru fiecare element din x apelăm funcția lambda, în care x este acest element, practic o funcție care o să-mi returneze elementul element și apoi rezultatul îl punem într-o listă pe care îl dăm la acest y. Practic, în y obțin echivalentul lui x în care fiecare element din x este ridicat, este înmulțit cu el însuși. Da? Ce este interesant aici este că se pot da inclusiv mai multe liste. Adică, de exemplu, dacă am două liste care au 3 elemente și vreau să obțin sumarea dintre ele, atunci pot să scriu list de map de lambda de e1,2 și să spun că rezultatul o să fie e1 plus e2. Și atunci, practic, el știe să-mi ia cele două liste, iterează prin ele, ele trebuie să aibă aceeași dimensiune și îmi sumează elementele de pe aceeași poziție. Da? Bun. Ce este important aici de spus? În Python 2, map nu returnează o listă, returnează un element iterabil. Deci nu puteți să scrieți y egal cu map, că ăla nu o să fie o listă. Ăla o să fie un obiect iterabil, de asta trebuie să scrieți y egal cu list de map. În Python 2 nu era așa, chiar dădea o listă. Da? Bun. Ok. Hai să vedem mai departe alte funcții de genul ăsta. Deci, una era funcția map. O altă funcție interesantă este filter. Acum, ce face funcția filter este la fel, iterează prin toate elementele, dar le pune în listă doar pe cele pentru care funcția, în lista nou creată, doar pe cele pentru care funcția lambda pe care o dăm returnează true. Și dacă vă uitați în cazul de față, spune așa că vreau să-mi filtrez pe x, unde x este 1, 2, 3, 4, cu următoarea funcție. Îi dau un element și dacă el, modulul 2 îmi dă 0,
Da? Vedeți, acesta egal cu 0, deci doar dacă rezultatul la funcția asta e true, abia atunci îl pun în listă. Practic, din Y, deci din X, obțin nouă listă Y care conține doar valorile din Y care sunt pare. Da? În cazul de față 2 și 4. Bun. Evident, și filter și map pot să fie utilizate în diverse forme, inclusiv cu acest range. Adică, de exemplu, dacă vreau să-mi fac, nu știu, o listă cu toate puterile a lui, deci cu toate numele între 1 și 10 care sunt înmulțite cu ele însuși, ca să nu scriu x egal cu range de 1-10, pot să-l pun acel range de 1-10 ca și parametru la map și la filter. Și vedeți două exemple aici. Bun. Alte funcții care mai pot fi utilizate tot la fel. Una este min și max. Și ele funcționează la fel, o să discutăm doar despre max. Evident, max dintr-o listă îmi returnează cel mai mare element după forma de comparare a elementelor din acea listă. Și vedeți două exemple. Ce este foarte important este că și aici se poate oferi o formă de comparație. Da? Adică când compar ceva, să-i spun cum anume vreau să-l compar, ca și la sortare. Vedeți? Și dacă ne uităm la ultima, y egal cu max de x, chi egal lambda de i2.3, o să mi-l returneze pe 2. Motivul pentru care mi-l returnează pe 2 este că 1 modulo 3 îmi dă valoarea 1, 3 și este cel mai mare, 3 modulo 3 îmi dă 0, 0 mai mic decât 1, deci rămâne în continuare 1 cel mai mare, 2 modulo 3 îmi dă 2, e mai mare decât 3, deci 2 rămâne în momentul de față cel mai mare, după care prin toate elementele prin care iterez, 7, 9, 3, inclusiv ultimul 5, nu mai ajung să am unul mai mare sau egal, da, dar trebuie să fie mai mare. Da? Deci rezultatul va fi 2. Deci se poate folosi și așa. Evident, în mod similar funcționează și min. Bun. Alte funcții interesante, sum. De exemplu, sum care primește o listă o să-mi facă suma tuturor elementelor. Ce mai este interesant de spus aici este că atunci când se face sum, se poate oferi și o valoare de la care să se înceapă. De exemplu, sum de x,100 a treia linie din acest snippet, practic o să-mi adune toate elementele din x și la ele o să mai adauge și 100. Atenție, treaba asta o să funcționeze dacă elementele din acea listă pot să fie sumate între ele. Și vedeți mai jos un exemplu în care am pus un string. În cazul ăsta va da o eroare, pentru că nu se pot aduna un string cu un număr. Bun. Acum, uneori mai sunt și niște situații mai ciudate. De exemplu, chiar dacă eu sortez o listă, poate nu vreau lista aia să o sortez, pentru că ar însemna să-i pierd ordinea inițială. Și atunci, uneori s-ar putea să vreau ca să îmi fac o copie a acelei liste pe care să o sortez, dar să păstrez și lista deja existentă. Bun. În această situație, o soluție este să folosim tot așa o funcție, se numește sorted, care în linii mari este identică cu funcția sort, cu metoda sort din clasa listă. Deci, practic, dacă eu până acum scriam x.sort și dădeam niște parametri, pot să scriu sorted de în paranteză x, virgula acei parametri. Ce face funcția asta este să facă mai întâi o copie a lui x, sortează copia și pe aia o returnează. Cumva avantajul este că îți garantează că nu îți impactează ordinea din x, alea rămân la fel, ci doar ordinea din obiectul care a returnat. Similar, există și o funcție reversed, care de fapt nu returnează chiar o listă, ci returnează un obiect iterabil, care practic face același lucru. Ca să nu-mi pierd eu ordinea, pot să scriu y egal list de reversed de x și atunci y o să fie o altă listă, dar x nu este impactată. Și mai sunt încă două astfel de forme mai interesante. Una se cheamă any și una se cheamă all, care cumva ar trebui să fie văzute ca niște operații booleene. De exemplu, any de x spune așa că va returna true dacă măcar un element din lista x poate să fie evaluat la true. Acum, având în vedere că sunt valori numerice, acolo true se consideră orice altceva față de 0. All
returnează true dacă toate elementele din listă pot să fie evaluate în true. Cum avem un 0, evident asta nu se poate întâmpla. Bun. Alte lucruri care mai sunt interesante aici este o funcție care se numește zip. Acum, ce face funcția asta zip este să primească două liste sau mai multe și să creezi o altă listă în care fiecare element din acea listă, de fapt, este o tuplă de elementele din listele de mai sus. În linii mari, același lucru se poate face și cu partea de programare funcțională și ați văzut un caz. Asta este o funcție care îți face treaba asta mult mai rapid. Și dacă ne uităm la primul exemplu, avem prima listă cu 1, 2, 3, a doua listă cu 10, 20, 30, zip de XY o să-mi creeze un element în care primul element o să fie 1 cu 10, vedeți pe aceeași, al doilea 2 cu 20, al treilea 3 cu 30. Evident, rezultatul de la o astfel de listă se poate folosi tot cu funcția zip, dar cu o steluță, ca să se facă o formă de unzip. Da, vedeți, de exemplu, dacă scriu a, b egal zip de steluță x, practic o să devină două tuple în cazul de față, una care conține pe 1, 3 și 5, adică primul element din tupla, a doua care conține pe 2, 4 și 6. Asta este o metodă prin care anumite liste pot fi împachetate sau despachetate. Bun. În final, încă câteva lucruri care sunt importante. Atenție la funcția del. Funcția del, dacă este utilizată doar cu x, deci nu acel del de x, două puncte, paranteză pătrată, două puncte închis, paranteza pătrată, se referă că obiectul, acel pointer către o listă este șters. Nu că se golește acea listă. Este important pentru că următoarea linie care ar spune print x ar da o eroare, tocmai pentru că acel element nu mai există. Și cam atât pentru astăzi. Ne auzim săptămâna viitoare cu un curs nou.